Iată 3 exerciții pe care le poți face dacă ai trecut printr-o limfadenectomie sau mastectomie, unilaterală sau bilaterală. Din așezat, prinde mâinile la nivelul genunchilor și ridică brațele sus, cu coatele ușor depărtate până unde poți. Și revină încet. Mișcarea e lentă și controlată. Încearcă să faci 2 serii de 10 repetări, cu o mică pauză între ele. Pune podul palmei la urechi, depărtează coatele și rămâi cu degetele pe cap și apoi apropie coatele încet. La fel ca și celălalt exercițiu, vom avea 2 serii a câte 10 repetări. Cel de-al treilea exercițiu vom fi cu privirea spre perete, palmele le punem ușor, fără a ne lăsa greutatea în ele și alunecăm cu mâinile sus în formă de semicerc, până când mâinile sunt în dreptul ochilor. Mișcarea e lentă și controlată. Repetă aceste exerciții zilnic, de 3 ori pe zi, astfel încât să reduci rădorile care pot apărea la nivelul umerilor și să elasticizezi cicatricea. Spor la mișcare, iar dacă ai întrebări, nu ezita să le lași în secțiunea de comentarii.